tuturor! Eu sunt Daria și astăzi o să fac un basic slime, adică un slime normal. Și da, haideți să începem! Veți avea nevoie de un bol în care să amestecați, o lingură cu care să amestecați, loțiune de corp sau lapte de corp, aracet sau lipiș lichid, borax sau genă boraxată, persil, Tide, detergent pentru lentelele de contact, etc. Săpun spumă, colorant alimentar sau tempera, eu folosesc roșu, și spuma de ras, eu am pe aceasta de la Gillette. O să iau bolul și o să torn aracetul. Nu prea știu cât mai e, că am mai folosit, dar o să încerc să îl storc și o să iasă un slime mai mic. O să aștept până când se scurge tot. Vedeți, încă curge. Da, curge în continuu. Oare nu o să se mai oprească niciodată? Ok. De ajuns că o să adăugăm spuma de ras și o să se facă mai mare. Acum o să adăugăm spuma de ras și vreau să-mi scrieți în comentarii dacă vă place acest background. O să folosesc acel background dinainte cu masă albă și acesta cu masă roz. Acum nu mai filmez cu telefonul, filmez cu tableta. Și o să adaug spuma, nu foarte multă. Atât. Adăugați foarte multă spumă de ras pentru că o să iasă super fluffy dacă adăugați foarte multă spumă de ras. Acum o să adaug săpun spumă, o pompiță de ajuns, colorant, ok, am adăugat destul de mult colorant și acum laptele de corp, loțiunea, în fine. Atâta. Am adăugat o cantitate bună din fiecare produs și acum o să amestecăm. Acum o să adaug borax. Un puțin câte puțin. Da. Am adăugat mai mult. O să amestec până când începe să se lipească. Și cam așa a ieșit slime-ul, o să mă joc cu el în mână. După cum observați că e mai lipicios. Are o textură foarte faină.
Așa a ieșit slime-ul. A ieșit mai mic, dar n-ai nimic. O să mai dau niște borax să pun înapoi în... O să dau borax. Scrieți-mi în comentarii dacă vreți să fac un videoclip cu ce se află în telefonul meu și încă v-am arătat ce se află în iPad-ul meu. Acum o să vreau să vă arăt ce se află în telefonul meu. Ok, acesta este rezultatul final. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube să strângem 50 de abonați. Și la 1000 de abonați, pentru 1000 de abonați, o să fac un giveaway cu iPhone 8 Plus și un iPhone X. Adică, wow! Super tare acest giveaway și dacă vreți să câștigați unele dintre aceste două telefoane, trebuie să vă abonați la canalul meu de YouTube să strângem 1000 de subscriberi, să scrieți un comentariu cu hashtag sunt o piersicuță, fiindcă așa ne numim noi, Peach Family, și să dați like la toate videoclipurile, să strângem la acest videoclip, să strângem 50 de like-uri și să strângem 1000 de subscriberi ca să facem să anunțăm câștigătorii. Dar până atunci voi trebuie să vă abonați ca să câștigați un iPhone X sau un iPhone 8 Plus. Nu este nicio păcăleală, trebuie să mă duc să le cumpăr și da, trebuie să vă abonați.